Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. De această dată vă invit la o citire generală, iar dacă ați intrat pe acest videoclip, înseamnă că aveți aici cu siguranță un mesaj pentru dumneavoastră. Hai să vedem ce vă spune tarotul. Bun, aici văd că te afli într-o perioadă de pauză. Poate nu te simți bine, poate te afli într-o vacanță și de asemenea mai văd aici faptul că ai obosit, faptul că vrei să te odihnești. În privința unei relații, văd că ești foarte mult pus pe gânduri. Nu prea știi ce să crezi, nu prea știi dacă lucrurile mai funcționează. Pentru alții dintre voi, văd clar că sunteți într-o pauză, deci sunteți despărțiți. Sau sunteți într-o perioadă în care lucrurile sunt liniștite, dar nu văd multe activități. Hai să vedem mai departe. Văd că vrei foarte mult să te afirmi, da? Vrei să experimentezi foarte multe lucruri. Dorești să te aventurezi, poate într-o vacanță, poate într-un loc drag sufletului vostru. De asemenea, văd aici o persoană șatenă, o persoană mai bărbătoasă din fire, deci o persoană puternică. Poate tu ești așa sau, de asemenea, văd aici o dorință foarte mare de a-ți pune o pasiune în practică. Te văd foarte încântat, foarte încântată de ceva ce practici tu. Hai să vedem mai departe. Văd că ai legătură foarte multă cu persoane mai tinere în această perioadă. Văd că studiezi ceva pentru sufletul tău și văd o legătură foarte puternică cu membrii familiei. Da? Pentru alții văd că învățați să faceți lucruri noi în casă, lucruri noi în viața voastră în general vorbind. Iar dacă e vorba de o relație, aici te văd foarte încântat, foarte încântată în legătură cu această persoană. Însă parcă vrei să mai studiezi, parcă vrei să mai analizezi puțin lucrurile. Încă nu ești foarte sigur de această relație sau nu ești foarte sigură. Dacă ești o persoană singură, văd că în momentul de față vrei să experimentezi. Ți-ai dori pe cineva, dar parcă treci printr-o perioadă în care vrei să înveți lucruri noi despre dragoste, să înveți lucruri noi despre tine. Bun, și văd aici foarte multă comunicare, da? Comunici foarte mult cu ceilalți, comunici foarte mult cu o persoană foarte dragă ție. Ești într-o perioadă în care ai foarte mult de vorbit. Te văd foarte pasională, foarte pasional, foarte dornic să acționezi. Îți dorești să faci multe drumuri sau ai de făcut tot felul de lucruri. Însă văd aici că ai de făcut niște drumuri pentru a rezolva niște probleme legate de niște acte și legate de o nedreptate pe care cineva ți-a făcut-o sau pe care cineva ți-o face. Văd că ești o persoană care te respecti destul de mult și care îți dorești ca lucrurile să fie mereu liniștite, îți dorești ca lucrurile mereu să fie așezate. În exterior văd niște bani care vin către tine, da? Sau o moștenire. Văd aici o persoană foarte independentă, care se respectă, se iubește, o persoană căreia îi plac foarte mult lucrurile scumpe. Poate ți-ai cumpărat ceva pentru sufletul tău. Poate ai legătură cu o persoană independentă, o persoană care se iubește, care se respectă foarte mult. Aici văd o moștenire sau niște bani care vin dintr-un grup de oameni. Da? Niște bani care vin dintr-o activitate care ție îți place foarte mult. Dacă e vorba de o relație, aici văd că cineva se pregătește să îți ofere ceva. Cineva dorește să petreacă puțin timp cu tine. Bun,
Pentru cei singuri, vedeți că apare o nouă persoană. O puteți cunoaște printr-un drum scurt pe care îl faceți sau puteți să cunoașteți această persoană prin anturajul din care faceți parte, prin frații voștri, prin surorile voastre. De asemenea, văd o veste de împăcare pentru cei care sunteți despărțiți. Pentru cei care vă aflați într-o relație, văd niște sentimente foarte sincere din partea celelalte persoane. Este ca și cum ar fi prima iubire cu voi, ca și cum ar fi primele emoții în relația pe care o are cu tine. Și văd că e ceva, da, foarte important pentru cealaltă persoană. O veste foarte bună care apare în familie sau care apare în viața ta privată. Să vedem mai departe. Wow! Și văd aici o bucurie foarte mare de la un drum. O bucurie foarte mare de la zona locului de muncă. Un succes, dar și un nou început extrem de stabil, extrem de frumos. Dacă te afli într-o relație, această persoană se simte provocată de către tine, vrea să-ți urmeze nebuniile, vrea să facă tot felul de lucruri împreună cu tine, vrea să acționeze, da? Vine către tine. Și este foarte hotărâtă sau foarte hotărât că vrea ceva stabil. Dacă ești femeie, văd aici că ai legătură cu un bărbat care este mai sensibil, un bărbat care experimentează tot felul de lucruri, poate să consume multe lichide, este cineva care este foarte strângător când vine vorba de bani, deci o persoană care face economie. Iar dacă ești bărbat, văd o astfel de persoană care te poate ajuta. Hai să vedem totuși spre ce evoluează situația aceasta. Vreau să vedem. Bun, aici văd că pasiunea o să crească în această relație în care tu te afli. Pentru cei care sunteți într-un cuplu și lucrurile funcționează bine. Pentru cei care sunteți foarte mult puși pe gânduri, dacă să mai continuați în relație sau nu, aici văd că apar niște situații toxice. Da? Poate chiar unii dintre voi vă pregătiți să vă distrați împreună cu această persoană sau vă pregătiți, știu eu, să faceți o activitate care vă place. Însă în cele mai multe cazuri văd foarte multă pasiune și văd o veste foarte bună care apare și care are legătură cu familia. Da? Pot apărea tensiuni în relațiile cu persoanele dragi vouă, pe de o parte. Pe de altă parte văd clar aici o speranță care se îndeplinește. Parcă faceți o activitate nouă în casă sau o activitate nouă în familie pentru unii dintre voi. Hai să vedem aici și în mintea voastră ce o să fie de fapt. Ce o să fie în mintea voastră justiția. În sfârșit îți clarifici o anumită problemă pe care o ai, în sfârșit vezi cum anume stau lucrurile. Reușești să rezolvi o problemă care ține de niște acte sau o problemă care ține de o nedreptate pe care cineva ți-a făcut-o. Și văd aici foarte multă stabilitate pentru tine. Hai să vedem mai departe. Mai departe, văd aici o șansă foarte frumoasă care ți se oferă în viitorul apropiat. Poate să fie o nouă relație. Dacă te afli deja într-o relație, văd foarte clar aici că lucrurile devin mult mai stabile, devin mult mai frumoase. Reușești să te eliberezi, ca să spun așa, dintr-o anumită poveste. Pentru cei singuri, vedeți că apare o nouă persoană. Văd aici foarte multă claritate pentru voi, foarte multă fericire. În sfârșit, știți și voi cum anume stă relația, cum anume pot fi lucrurile. Parcă este ca o stabilitate. Și cu asul de bâte, wow! Dragilor, ce faceți voi aici? Pentru că e vorba de o nouă viață care se așterne în fața voastră în următoarea perioadă. Da? Asul de bâte îmi spune aici clar de un nou început pentru tine. Un nou început plin cu pasiune,
o nouă activitate pe care o faci, o nouă persoană care ți intră în viață, dar și foarte multă autenticitate văd aici din partea ta. În sfârșit, uite, îți clarifici lucrurile. Și parcă lași sensibilitatea pe care tu o ai, frica, în sfârșit o lași în urmă. Frica de nedreptate și uite că începi să te respecti, începi să acționezi altfel. Mai departe, vreau să clarificăm puțin acest 9 de monede în viitor. Acum anume decurge relația. Văd că ai legătură cu o persoană care este stabilă financiar pentru unii. Da? Aici văd niște probleme pe care această persoană o să le aibă în următoarea perioadă. Probleme care țin de bani în mod special, probleme care țin de stabilitatea sa. Și vedeți că pentru unii are legătură cu un triunghi amoros sau niște probleme care apar la locul de muncă, dacă sunteți singuri și nu vă interesează dragostea. Apar niște probleme în exterior, cu vecinii, cu prietenii, cu niște persoane. Să vedem ce-i cu asul de cupe mai departe. Bun, aici este clar faptul că o persoană foarte dragă vouă trece printr-o transformare foarte mare și dorește să se rupă, dorește să se desprindă dintr-o situație toxică. Aici puteți să auziți de o despărțire, da? Sau de un eveniment total neașteptat în familie. Poate fi și o petrecere, poate fi și o întâlnire neașteptată pentru unii dintre voi. Este un eveniment care o să pună foarte mult pe gânduri niște persoane apropiate. Pentru că, nu știu, cu asul ăsta de spade și cu hierofantul, e clar faptul că aici ori auziți de un divorț, de o despărțire, aveți o persoană pe care o respectați mult și care ia aici o decizie în legătură cu voi. Dar e o decizie foarte bună. Da, o decizie foarte bună și văd aici câteva persoane care sunt puțin temătoare. Dacă ești într-o relație și vrei să știi mai multe detalii de viitor, aici văd că această persoană o să fie foarte temătoare, o să, nu o să știe cum să acționeze, da? Ori teamă că tu ai putea să fii foarte radical, foarte rece, ori e vorba de niște probleme care apar în exterior, care țin de bani. Iar pe zona locului de muncă văd că lucrurile decurg foarte, foarte bine pentru cei mai mulți dintre voi în următoarea perioadă. Da? Hai să vedem și zodiile implicate. Și avem zodia Capricorn, Balanță, Taur, Fecioară, Rac, Scorpion, Pești, Gemeni, Vărsător și Berbec, Leu, Săgetător. Dragii mei, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru atenție. Nu uitați să vă abonați canalului, să apăsați clopoțelul, apăsați butonul de like, iar pentru cei care doriți să mulțumiți, tot ce trebuie să faceți este să distribuiți aceste videoclipuri sau să recomandați canalul unei persoane dragi vouă. Eu vă îmbrățișez și vă doresc o zi sau o seară binecuvântată. V-am pupat!